Este a 6-a oară când ne întoarcem în Grecia și până acum am vizitat Creta, Rhodos, Simis, Skopelos, Skiathos. Am mers în Atena de 2 ori și acum este prima oară când mergem în Naxos și ne-am îndrăgostit. În acest vlog de călătorie vreau să vă arăt cum să aveți o vacanță relaxantă la un hotel drăguț, cu piscină frumoasă, cu mâncare bună. O să mergem să vedem cele mai frumoase plaje și vreau să vă arăt cum să vă relaxați pe această insulă mai puțin vizitată de români, pentru că nu este atât de ușor accesibilă. Așa că bine ați venit în Naxos! And if you are not speaking Romanian, you will have subtitles here in English, sometimes also in French. And so activate the subtitles, you will understand everything that I am saying. Let's watch the video now! Cum am ajuns până aici? În primul rând, insula Naxos nu este direct accesibilă din România, trebuie fie să luați avion cu escală și este o opțiune destul de scumpă, așa că noi am preferat mai degrabă să luăm avionul direct până în Atena. Am zburat cu Tarom și haideți să vă arăt cum a fost experiența noastră cu această companie aeriană. Eu și dispozitivul meu de chinez bătrân. Se pleacă. Măi, ce-mi place să văd botul avionului, așa de drăguț. Cum ați văzut, fără probleme, totul s-a desfășurat conform orarului de zbor, ceea ce am apreciat foarte mult. Chiar dacă a plecat cu o micuță întârziere, au recuperat pe drum, deci totul a fost în regulă cu Taromul ca de fiecare dată. Pe lângă aceasta, din Atena, am avut o cazare foarte frumoasă și dacă nu am menționat încă, sau poate nu ați vizionat, am un vlog separat din Atena. Acolo este experiența noastră, cum am venit și cum am plecat din Atena. Am luat feribotul din Atena, din Pireu mai precis. Haideți să vă arăt acum imaginile. Noi mergem în momentul de față către Naxos, după ce ne-am trezit așa un pic loviți de tren. Pe străduța asta au stat băieții și au dat toată seara linie, au făcut cu motoarele. Altfel am fi dormit bine la cazare, dar având în vedere că au fost toți acești oameni și toate aceste concerte locale într-o zi de marți, asta mă surprinde, sincer. Nu m-am așteptat marți noaptea să fie atâta gălăgie pe aici, dar chiar țin foarte mult barurile deschise. Noi mergem, asta e gentuța mea cumpărată de la Carrefour, Cora, vechea Cora mă refer, rebranduit. Și mergem către portul Pireu. Acum a venit taxiul. Taxi n-am găsit, așa că mergem cu metroul. Partea bună este că stăm foarte aproape de Monastirachi. Acolo este metroul, stația mea preferată. Aici am stat după ce ne-a prins zăpada aici la Monastirachi și a fost extraordinar. Mi se pare cea mai bună localizare. O călătorie a costat 1,20 euro de persoană și durează, are valabilitate 90 de minute. Cum ai? În mijloacele de transport în comun ale Atenei? Știi că e foarte... că nu neapărat murdar. Nu e, mă, sunt niște artiști, uite, sunt artiști. Am văzut anunț cu Coco Taxi, cu tot felul de... probabil firme locale. Și am ajuns la Pireu, la capătul liniei vers. Zona Pireu e foarte aglomerată, plină de oameni care probabil pleacă în vacanță ca noi. Tot mergem de cam 15 minute și abia în față este E9. Este destul de mult de mers de la metrou, dar acolo la porțile E9, E10 sunt îmbarcările către insulele mai mari. Acestea de aici, de la E8, de exemplu, sunt pentru Salonic, pentru insulele de lângă, Hidra, Hydra. Am venit să luăm și o cafea înainte de a pleca pe feribot, acum că am găsit, știți, ca în aeroport, te duci și vezi mai întâi un din poartă și după aia te duci să iei o cafea, să duci la baie. Și gata, am ajuns, deci până la urmă acesta era chiar feribotul nostru, ăsta la care ne uitam noi când am mers să luăm cafeaua, să mergem la baie, toate bune. Asta era feribotul nostru, dar suntem în timp, deci vine cu mult timp înainte și putem să ne îmbarcăm. Trebuie făcut check-in-ul, dar o să vă povestesc eu mai multe pe barcă despre cum trebuie să luați biletele și care sunt câteva lucruri bine de știut.
spațiu gigantic unde trebuie să ne lăsăm bagajele, ceea ce mie nu-mi place, dar trebuie să o facem. Da, așa își lasă toată lumea. Cu feribotul nu am avut incidente, dar a avut o întârziere de 20 de minute. Totuși a fost totul foarte lin. Eu am rău de mișcare și vreau să vă zic că într-adevăr la un moment dat pe la Mykonos când am ajuns erau valurile puternice în zona respectivă, dar în rest a fost foarte lină călătoria, 4 ore 20 fără probleme. Să vă fac turul bărcii noastre. Este un spațiu absolut uriaș aici. Uriaș, uriaș. Uitați ce dialog avem la picioare. E foarte. Și ne-am luat și ghiozdanele. Vă fac în momentele următoare o prezentare a opțiunilor pe care le aveți ca să achiziționați genul acesta de bilete și care sunt lucrurile pe care mi-ar fi plăcut și mie să le știu înainte să fac această excursie. Deci vaporul este uriaș, pur și simplu. Mai este și toată asta și cea din față unde stăm noi. Aici e unde mergem către business. Și aici e cealaltă zonă unde stăm noi. E uriaș, pur și simplu. Este și magazin de suveniruri. Sunt și mașini de Formula 1 aici, în caz că vă plictisiți și vreți să admirați ceva. Vara aceasta am decis să mergem în Atena cu avionul. A costat biletul de persoană 700 de lei cu tarom. Nu am avut întârzieri, nu am avut absolut nicio problemă. Și să luăm mai apoi din Atena, din portul Pireu, feribotul către insula Naxos, către orașul Hora. Am luat un feribot de la SeaJet, de la această companie locală foarte cunoscută și bineînțeles feriboturi din acestea foarte mari pe ideea de bag, transportă și mașini, transportă foarte mulți oameni. Noi am luat la clasa economy și costă 720 de lei, cam așa prețul pentru 2 persoane, deci aproximativ 360 de lei de persoană. Este un drum de 4 ore și acest feribot va trece prin mai multe stații. Sifnos, Paros, Milos, Naxos și mai apoi continuă cu Santorini și Heraklion, deci Creta. Ceea ce vă recomand este să vă luați biletele în avans de pe site-urile oficiale, de exemplu Ferryhopper, SeaJet. Dacă vă luați bilete, cumpărați și bilet cu loc. Am crezut că o să fie mult mai aglomerat și mai haotic din ceea ce citisem, pentru că toată lumea zicea, vai, că e foarte rău, că e foarte aglomerat. Sincer vă zic, mie mi se pare mai rău la avion, la îmbarcarea în avion, decât cum a fost aici, în sensul în care a fost destul de coordonat și de relaxat, așa, nu am avut un stres sau nimeni nu ne-a grăbit, am avut cum să ne așezăm pe locurile noastre. Faptul că avem locuri asignate este super de folos, pentru că nu trebuie să ne certăm cu nimeni unde să stăm, avem locul nostru, rămâne al nostru. Nu noi, că alții s-au certat. Alții s-au certat. Da. Cei din fața noastră, nu știu, de vreo 2 ori a fost locul ocupat de alte persoane. Mă rog, pentru că și stăm destul de în față. Asta voiam să zic, stăm destul de bine. Stăm pe rândul 3. Și trebuie să plătiți un pic mai mult ca să vă alegeți locurile acelea din față, dar merită. În plus, este și o cafeterie aici, deci aveți cum să vă luați mici snacks-uri sau băuturi chiar de aici, din feribot. Putem să cumpărăm și Wi-Fi 3 ore, ceea ce o să și facem. Acestea sunt orele de internet pe care noi le-am cumpărat și parolele. 3 euro costă. 3 euro? 3 ore, da. Da, e un preț bun. Și o să putem să folosim și internetul ca să ne uităm la The Good Place, că ne uităm la un serial pe Netflix. Mi se pare o opțiune foarte convenabilă și accesibilă. Este aer condiționat, e foarte plăcut. Și la întoarcere, când vom pleca de pe insula Paros, pentru că vom mai face încă o oprire din insula Naxos, vom sta la clasa business. Nu este foarte mare diferența, dar am vrut să vedem cum este experiența la ambele clase, clasa economy și clasa business, ca să vă zicem la final dacă merită sau nu să vă recomandăm să dați banii aceia în plus pentru business. Ne-am luat 2 sandvișuri, unul cu porc și unul cu pui, ca să le împărțim. Un sandwich costă cam 5-6 euro, deci 25-30 de lei și puteți plăti cu cardul și v-am zis. Și bilețelul de internet trebuie achitat tot de acolo, de la cafeterie. Aici e Sirius. Mergem să ne luăm bagajele, sper să le mai găsim. Sunt puse pe locație, Santorini. Toți când au motoarele pornite, de căcat ale motoarele.
Am mers să luăm și prosoape cu Naxos. Vreau să vă fac și o mică prezentare a cazării noastre. O cazare foarte accesibilă. Dacă vă vine să credeți, doar 310 lei pe noapte. Cred că e cea mai ieftină cazare pe care am plătit-o în ultimii ani, sincer, în Grecia. Adică anul trecut la Eforia am dat 600 de lei pe noapte și anul acesta dăm 300 de lei pe noapte în Grecia, pe o insulă superbă și avem plajă cu nisip chiar lângă noi. Fantastic este, nici măcar nu m-au plătit să vorbesc așa de frumos de ei, dar mi-a plăcut atât de mult de ei și de modul în care ne-au prezentat, ne-au făcut, ne-au luat harta, ne-au prezentat, ne-au scris cum se numește stația de autobuz, cum să ajungem și care sunt, de exemplu, locurile unde este un beach bar care oferă șezlonguri gratuite. Deci sunt tot felul de avantaje pe care le-am avut până acum pentru că am stat la această cazare și vreau să vă arăt. Prezentarea camerei noastre este una foarte drăguță, după cum vedeți am și început aici vlogul. Am ajuns la hotelul din Naxos și vreau să vă zic că este așa o surpriză frumoasă. Andrei, ție îți place? Acum dacă ai intrat în cadru, stai cu noi, nu mai pleca. Deci vreau să vă zic că cea mai tare parte este balconul. Această cameră am găsit-o la un preț atât de accesibil, de vreo 300 de lei pe noapte. O să vă las prețul mai precis pe ecran. Este superb, arată atât de bine. Este lângă plajă, o să vă arăt imediat și plaja. Dar, Doamne, cât e de frumos și de aerisit. Sunt curioasă cum o să dormim, dar momentan arată excepțional. Are aer condiționat, televizor. Pare ok. O dormim bine, da. Da. Și haideți să mergem la plajă, să vă arăt ce plajă avem acum lângă noi, lângă cazare, și să mergem să luăm prima noastră cină, nu, primul nostru prânz târziu în Naxos. Grecia e Grecia. O dată pe an mergem în Grecia pentru că ne-am îndrăgostit de această țară. Mi se pare că are câte ceva pentru toată lumea. Plajele sunt senzaționale și am reușit aici în Grecia să mă simt în vacanță așa cum mă simțeam pe timpuri când mergeam cu ai mei la Mamaia, la Constanța, când mergeam la noi, în sensul în care mă simt foarte relaxată, liniștită, nu mi-e teamă, am încredere că nu o să mă fure nimeni și așa mai departe. Suntem pe plaja Procopios, o grămadă de beach baruri care au într-adevăr șezlonguri gratuite după ora 4 și reducere la cocktailuri, dar trebuie bineînțeles să comandați ceva. Noi ne-am luat eu mi-am luat un cocktail și Andrei și-a luat o bere. Și vreau să vă zic, chiar cea de lângă hotelul nostru, vreau să vă zic că apa este foarte curată, foarte plăcută. A fost un pic mai rece până ne-am obișnuit cu ea, dar na, așa este, mai ales prima oară când intri în apă. Apa este superbă și am găsit la această plajă, la beach barul Coloseo, dar mai sunt și altele, precum Macao, mai sunt o grămadă de opțiuni care oferă șezlongul gratuit după ora 4, atâta timp cât faci o consumație. Un cocktail, o băutură, ce vrei tu. Este o plajă foarte frumoasă, una dintre plajele principale de pe insula Naxos. Este într-adevăr puțin aglomerată, dar nu se simte la modul de aglomerat, având în vedere că este atât de întinsă. Deci este o fâșie de plajă atât de lungă și de extinsă și toată lumea simt că are loc să înnoate, să stea la soare, să se bucure. Sunt o grămadă de taverne și de opțiuni. Eu mi-am dorit să stăm lângă această plajă atunci când am văzut ce frumoasă este, mai ales că este de nisip, cu intrare lină în apă. Îmi plac și cele cu pietricele, dar este mai greu să intri, să ieși din apă. Aceasta, uitați cum e culoarea. Am început cartea asta cam acum o săptămână, două. Vreau să vă zic că e atât de drăguță, e atât de relaxată și de... merge așa lin citirea ei, e foarte drăguță, chiar merită. Mai de fetițe, așa, fantasy cumva, super tare. Știi sentimentul acela când ai fost la plajă, ți-ai luat 2 iros de pui și, bine, unul pentru mine și unul pentru Andrei și urmează să mergi să faci duș, mănânci un iros, te pregătești să ieși în oraș. Oh, ce frumos!
Am uitat să vă zic, 20 ceva de lei a costat frumusețea asta. Hai să luăm prima noastră cină în Naxos. Am cumpărat și primele bilete de autobuz, costă 2,30 euro, dar este pentru prima oară când le cumpărăm de la mini market. Am putut să plătim doar cash pentru ele. Am găsit cu greu stația de autobuz, noroc am întrebat la cazare și ne-au dat drept reper acest loc, Nikos Bikes. Mi-au zis că acesta este cum ar veni sensul pentru Hora, pentru orașul lor principal. Și asta este stația. Nu avem un program lung pe seara aceasta, doar să mergem până în Hora, să ne plimbăm puțin, să luăm cina și să vedem templul lui Apollo, simbolul Naxos. A venit autobuzul pe partea cealaltă, o să-l luăm și noi mâine când mergem la Placa, la plajă. Ce aglomerat e în autobuz, stă lumea inclusiv în picioare. Am ajuns în oraș cam în 15 minute, a fost foarte aglomerat și acum mergem către Portara, la Golden Hour, cu toți omuleții aia de acolo, vedeți ce mulți sunt, cu toți. Oh my god! Cât e de scenic locul acesta! Ce piesă frumoasă, vezi? Rubbing that ovary. That kidney that really hurts. Una dintre activitățile de neratat atunci când ajungeți în Naxos este să vedeți templul lui Apollo la Apus. Portara este extraordinar de frumos. Am avut chiar șansa să venim la Golden Hour la Apus. Ne-am dorit asta, dar nu am crezut că o să ne încadrăm în timp. Am venit cu autobuzul și e superb. Pur și simplu, cântă cineva la flaut, My Heart Will Go On, e ireal. Acum mergem să explorăm puțin orașul Hora și Andrei a zis astăzi ciuro, era să mor, pur și simplu. Deci Andrei a zis ciuro pentru că se scrie ciora și Andrei a zis
Am ajuns în Ciuro. Deci mergem să explorăm. Da, nu am citit așa, am uitasem că se numește. Da, ai uitat, efectiv, a fost prea amuzant. Și acum mergem în Ciuro să mâncăm și să ne plimbăm puțin. Mulțumesc! Buticuri cochete, ținute superbe, pisici la orice pas, foarte iubitoare. Hai! Hai! Hai frumoasă! Păi, dar ce frumos! Ne-am găsit și magnet, cam scump, 35 de lei, dar strălucește, este fosforescent. E că e prea frumos în orașul ăsta să te plimbi, e prea frumos. Uitați cât de exquisite arată totul cu acest alb așa. Și magazinele arată excepțional, sunt foarte bine întreținute. Da, sigur, e din ăsta mic așa. Uite, incredibil. Mor. Vai, ce șmecher. Am ajuns la meze 2 și să vă arăt așa câteva prețuri ca să aveți o idee. Este în special cu pește, noi asta ne-am dorit. Un fel de hamsi, țări și cu din aceea frito misto, din ăștia aș vrea să vedem dacă au. Nu cred, ne-a venit mâncarea într-un timp record. Deci vreau să vă zic că ne-am luat aici o salată de pește, care este ceva specific la acest restaurant, care a venit împreună cu acei cartofi. Arată foarte bine. Andrei, ne-a venit într-un timp record, efectiv. Și voiam să încerc și creveți, nu creveți, shrimps, ba da. Voiam să încerc și creveți din aceștia mici, dar și hamsi. Și am zis că mi-au o porție din asta și o porție din asta. Și el mi-a zis, nu vrei să-ți fac jumătate? Și am zis, ba da, asta voiam, dar nu era în meniu. Asta îmi place mie la greci. Faptul că atunci când își dau seama și văd oportunitatea să modifice puțin meniul ca să-ți dea ceea ce te bucură, o vor face fără niciun regret. Ador! Poftă bună! Și ca de obicei, grecii greci ne-au dat și ceva din partea casei. Totalul a fost de 42 de euro fără tips. Au cei din Naxos o băutură specifică, chitron. Am venit și noi să-l încercăm. Dar nu știu care este cel autentic, cel clasic. Au tot felul de băuturi aici, uzo, limoncello, dar eu vreau chitron. Și nu e citron, e scris cu capa, vă jur. Medium sweet and this is dry. Ok. Am putut și să gustăm și l-am ales până la urmă pe cel verde. Mi s-a părut cel mai ok, cel mai dulcel. Aveți o mare selecție. Thank you! Bye! Aveți o mare selecție aici de băuturi. Bine comparativ cu... Și lăsați-mi în comentarii cum vi se pare.